Bună, sunt Cati Ciocan și aș vrea să vă împărtășesc un an important din viața mea. Anul acesta am avut parte de foarte multe schimbări, atât pe plan personal cât și profesional. În aprilie, de ziua mea, am avut o surpriză. A trebuit să plec de la firma care am stat 8 ani de zile, care am crescut de la 15 oameni până la 65 la o organizație destul de solidă. A fost o lovitură foarte puternică. Iar după 3 luni, în iunie, am fost cerută. Am considerat că este un moment foarte frumos din viața mea și doar la 3 luni distanță ne-am despărțit. Cred că ce m-a învățat anul acesta și cred că m-a redescoperit cumva a fost că pot să trec peste orice, chiar dacă unele lucruri s-au simțit că ce o să fac de acum înainte, am pierdut stabilitate, am pierdut tot ce credeam că este al meu, până la urmă o firmă, și mi-am dat seama că identitatea mea nu stă într-un om sau într-o companie, ci în cine sunt eu și ceea ce pot să fac de acum înainte. Și am încredere că oricare dintre voi puteți să mergeți înainte dacă credeți în voi. Și toate lucrurile se așează, luați-le ca pe o oportunitate în care puteți să mergeți mai departe.